infracțiunii de contrabandă. Mai bine de 1000 de români au apelat la conciliatori anul trecut pentru a-și rezolva problemele cu băncile. Reducerea comisioanelor, micșorarea ratei lunare sau rescadențarea creditelor sunt doar câteva dintre cererile care ajung la Centrul de Soluționare Alternativă a litigiilor din domeniul bancar. În ultimul an, instituțiile financiare nebancare și băncile par să dea dovadă de mai multă disponibilitate în a găsi soluții care să fie în avantajul clienților. Astfel, dosarele nu mai ajung în instanță, iar împreună cu un avocat în calitate de conciliator, lucrurile sunt rezolvate la masa negocierilor. Aproape 1200 de cereri au ajuns la Centrul de Soluționare Alternativă a litigiilor din domeniul bancar în 2017, un număr cu aproape 150% mai mare față de acum 2 ani. Numărul de dosare a crescut vertiginos. În ultima parte a anului 2017, în ultimul trimestru mai exact, am format 214 dosare. În comparație cu tot anul 2016, dacă vreți, când am format 46 de dosare. Anul ăsta avem deja 91 de cereri și 61 de dosare formate în doar 3 săptămâni. Victor este unul dintre cei care au întâmpinat probleme în relația cu băncile. În 2007 a accesat un credit ipotecar, a cărui valoare inițială a fost de 119.000 de franci elvețieni. În timp, cursul a explodat, iar costurile creditului au devenit mult prea mari. Am început negocierea și discuțiile cu banca, cred că sunt aproape 10 ani, 6 ani. Și nemulțumiri referitor la creșterea ratei dobânzii, la menținerea comisiunii de administrare în condițiile în care niciuna dintre băncile de pe piață nu mai menține aceste comisiuni de administrare de 1% pe an din creditul restant, ceea ce reprezintă de fapt o dobândă mascată. A încercat să rezolve problemele cu banca pe cont propriu, dar de fiecare dată s-a lovit de un zid. Am avut o discuție deficitară spre aproape inexistentă cu banca, întrucât solicitările care veneau de la consumator, de la noi, către bancă, erau aproape în totalitate, însemnând 100%, de fapt nu în totalitate, 100% respinse sau cu explicații, revenim vă stăm la dispoziție cu orice, suntem surprinși că sunteți nemulțumiți de acest contract. Pentru că lucrurile nu se mișcau în nicio direcție, Victor a apelat la un conciliator prin Centrul de Soluționare Alternativă a litigiilor din domeniul bancar. După mai multe încercări, a primit într-un final o rezolvare, o reducere a soldului creditului și eliminarea comisionului abuziv. 20% reducere pentru creditul în franci elvețieni, care, întreagă să fie vorba, a fost contractat la 2,01 lei franc elvețian, actualmente 4. Trecerea contractului în monedă națională în RON cu o dobândă de 4,5% în primii 5 ani, renunțarea băncii la acel comision de administrare de 0,9% pe an. Cele mai multe cereri care ajung pe masa specialiștilor Centrului de Soluționare Alternativă a litigiilor din domeniul bancar vizează reduceri de comisioane, diminuarea ratei lunare sau rescadențarea creditelor. Peste 100 de dosare au fost încheiate cu soluții acceptate atât de consumatori cât și de bănci anul trecut. Atitudinea băncilor s-a schimbat în ultima vreme, spun conciliatorii. Sunt mult mai proactivi, vin cu soluții, apleacă urechea asupra problemelor și financiare, dar și medicale ale consumatorilor. Sunt însă lucruri care nu sunt bine stăpânite de unii dintre clienții băncilor. Sunt situații în care undeva consumatorii sunt nerezonabili pentru că nu-și cunosc contractele, de exemplu, nu-și cunosc faptul că nu au comisioane, dar cer restituirea lor și atunci chiar nu avem ce să facem, nici noi și nici băncile. Rezolvarea problemelor cu băncile prin Centrul de Soluționare Alternativă a litigiilor din domeniul bancar este gratuită și se face în cel mult 90 de zile. Te scapă de blesteme și farmece online, ca vraja să fie ruptă, banii trebuie trimiși în